4415, aici 4410, recepție. Da, comunicați pentru 4415. Ia să vedem ce caz ne dă. Avem un apel la 112. Un domn a sesizat că a surprins pe camerele din parcarea blocului o persoană care fura din mașină. Da, vă rog să comunicați adresa exactă. Adresa este strada Someșului 10, bloc 15T. Apelantul este Victor Ivan. Da, recepționat pentru 4415, pornind deplasarea către adresă. De bătaie. S-a furat din auto, ai auzit, da? E bine că are imaginile pe camere. Bună ziua! Agent șef Constantin de la secția 21, dumneavoastră a sunat. Victor Ivan, da, eu am sunat la o... Vă rog să ne comunicați și data nașterii să vă identifice colegul pe stația de emisie recepție. 14-8-61. Și încă o dată numele, vă rog. Victor Ivan. Mulțumesc. În regulă? Ce s-a întâmplat? Domnul polițist, mașina mea a fost spart. Am tot, este filmarea pe telefon. În ce interval orar s-a întâmplat? După ora 12 noapte. Deci după ora 12 s-a întâmplat, da? Da. De când s-a întâmplat fapta? Când ați observat dumneavoastră că v-a vandalizat mașina, ați atins ușile, ceva, nu știu, vreo parte a Nu am autoturismului? atins, a zis să rămână inițial, m-am uitat doar pe geam, am observat CD-ul că nu mai e la locul lui, laptopul care l-aveam în spate a dispărut, ăsta iarăși nu se vede. Deci aveați Nu s-a laptopul met- în Da, interior? mi-am adus aminte și de laptop În regulă. și că îl pusesem așa într-o parte culcat să nu se vadă. Așa, văd că nu mai este, inclusiv trusa medicală care era la locul ei, nu mai există. Un lucru foarte bun este că nu ați atins autoturismul. contaminat. O să vină colegii să facă cercetare la fața locului. Vă recomandăm ca după acționarea telecomenzii de închidere centralizată să verificați cu atenție dacă mașina a fost încuiată și nu lăsați niciodată bunuri de valoare în interiorul autovehiculului. 4410, vă rog să trimiteți grupa operativă la adresă unde s-a sesizat furtul din auto. Mulțumesc. 4415. Trimitem o echipă operativă la fața locului. Mi-a spus mai devreme că aveți înregistrarea de aia. Da, l-am pus pe filmul să-mi treacă Dacă ne puteți pe arăta. telefon și am toate imaginile. Arătați-ne și nouă, da. Vedeți? Sunt ele un tunecoase cât de cât, dar se vede. Tipul e îmbrăcat, În acel hanorac. deci are hanarocul ăsta de culoare închis. Îl cunoașteți, l-ați mai văzut? După, se vede că e de pe aici, de pe în cartier. Hanoracul sigur l-am mai văzut. Și tipul ăsta care merge cu hanoracul ăsta care e îmbrăcat așa, Da. are un miros, așa, are un miros de mâncare, de parcă ar fi de la ori o firmă de asta sau e posibil și de la Taraba cu mici din piață. Credeți că ar fi băiatul ăsta care vinde acolo, lucrează acolo la Taraba cu Asta mi se pare cunoscut, că dacă stau aici în cartier și îmi fac piața mai ca om, mai mă duc, mai iau și la L-ați mai mici. văzut că ar pe fi- acolo, prin zona E Tarabei. posibil, pentru că îi văd ăsta, Hanoracul, și da? văd că are traseul lui pe aici, că de asta l-am simțit. foarte important, da, dacă dumneavoastră E credeți o că... pistă, Da, cum să nu? o ipoteză. Și noi. Acum dumneavoastră sunteți cei care hotărâți. Deci la Taraba de mici din piață. Acea din piață, da. Imaginele surprinse de camera de supraveghere ne ajută foarte mult, printre cadre, fiind și câteva secunde clare cu semnalmentele tânărului. Pe baza acestora și a informațiilor martorului vom putea continua cercetările. Puteți că au ajuns și colegii de la grupa operativă. Vă salut. Salut. Salut! Ce s-a întâmplat? Domnul este apelantul. Ne-a solicitat în legătură cu furtul din autoturism. Ne-a prezentat camerele instalate. Am văzut pe camere cum un bărbat intră în mașină. Îi dispar mai multe bunuri, i-au furat mai multe bunuri. Mașina, din câte am văzut noi, nu prezintă urme de forțare. Ați asigurat mașina? Da. Da. Păi bun. Atunci, Am înțeles că sunt imagini video. O să vedem și noi o Da, ordonanță le-am prin care o să le-am arătat și colegilor ne dumneavoastră. puneți la dispoziție imaginile Da, surprinse fără discuție, de camere de da, la da. vedere. Din spusele martorului, persoana identificată prin înregistrarea camerei de supraveghere lucrează la o tarabă din piață, așa că ne deplasăm acolo în vederea identificării autorului. Bine, hai să mergem. Mersi, băieți. Salut, băieți, o zi bună, ne auzim mai târziu. Salut. Deci n-ați modificat nimic în interior? Absolut Ați nimic, ați nu. deschis... Nu, n-am atins. Cheia o aveți la noastră? Cheia originală?
Haideți să facem o probă, să vedem dacă se asigură, în principiu, și să vedem dacă e forțat ceva. Da. O să-i fac niște fotografii și încercăm să găsim mai multe indicii, să vedem ce urme găsim. Are telecomandă sau încuiască? E pe telecomandă, da. În portbagaj ați umblat, ați găsit ceva? În portbagaj nu am umblat, că trebuia să ating la încuietoare. Hai să mâncăm. Bună ziua! Bună ziua! Ziua. Agent Curea Alexandru. Agent șef Constantin de la secția 21. Bună ziua. Comanda 3, gata, veniți să luați micii. Aveți un act de identitate la noastră? Nu am buletinul la mine. Vreau să La comunicați muncă. datele. Data nașterii și... Mă numesc Mihai Prodan, Ok, în regulă. Data nașterii? 8 august 1986. Ia, verifică. În regulă. Mihai, vreau să ne spui și nouă unde ai fost aseară, în jurul orelor 1. Noaptea, Da. acasă. Am fost acasă. Cum acasă? Ar Eram fi bine acasă, să am ne spui dormit, unde ai fost. dormeam la ora aia. Acasă. Nu te-ai gândit să faci o plimbare pe afară? Bine, 12, 1, azi noapte. N-am ieșit. Am fost acasă, am dormit. M-am trezit de dimineață să ajung la muncă aici la prima oră. Zic să vă mai gândiți și Să ne spui Să ne exact spui unde ai exact. fost? Ce s-a să ne întâmplat? spui exact unde ai fost, că urmează să spun și ce s-a întâmplat. Am fost acasă, am dormit azi noapte. Acasă la... Da, nu. Ok, de la ce oră ai fost acasă? De la ora 10, când am terminat aici munca. Și n-ai mai plecat? Nu? De la ora 10 până dimineața când te-ai trezit, n-ai mai plecat acasă? Nu? Da. Țin să te anunț că azi noapte, în jurul orelor 1, s-au comis infracțiuni de furt. S-au sustras bunuri, respectiv laptopuri și altele. Și corespundeți cu semnalamentele autorului. În urma imaginilor de pe camerele de Și supraveghere. tocmai de asta vreau să ne spui sincer, Da, dacă la ora ai fost plecat